Так, мое имя, фамилия Рымба Василий Васильевич из Дроки. Никоряны. Дроки. Хорошо, я вас объясню. Куда вы взяли с Дроки? Ладно, хорошо, говорите, я вас объясню, как я взялся с Дроки. Я жил в Ханчерте Чичулена. Сожительница, так сожительница померла, так, как вам сказать ей. Ты что, хохол? Я могу говорить и по-цыгански, я там, мне говорят, в Ханчерте Бодолай. Родились вы то где? Я родился в Полежце, в Пырлице, но мой папа живет. Пырлица. Да, Пырлица, это Полежское. Понятно. Да, и вам говорю, жена умерла. Сколько там... лет назад она умерла? 2004, уже 7 лет назад. Да. Да, а мы бы сон не обласили норма. Документы нам, им комбом жучало. Все не смогут пименник, но могут и ними. А по его сон, думаю, в Астрии. Я вам фото мол тестин. Манцелезит? Астины от слукра. А ну кашну протесты с колома, да. Eu vă spun drept, dacă faci certificat. Ce are stâna cu actele dumneavoastră? Cu actele dumneavoastră, dar eu nu pot să fac, n-am bani, doamnă. Bine, ce acte aveți la moment? Am una, am niște un act de fel. Da, ați avut vreodată? Так у меня было советский паспорт и военный билет. Где они? В 92-м году уже 29 лет, как не имею я документы. Хожу бомжу и так с голоду умираю. Скажите, где ваш красный паспорт советских времен? Красный паспорт украли в поезде, когда я приехал с Херсона. Когда? Это было в 92-м году. Вы обращались в полицию, в мониторах ЧАЛ есть фиксировано, что ваш паспорт... Я не обращался никому, но я вам говорю... Это ваш минус. Раз. Второе, что мне сделать? Сколько лет у вас нету паспорта? С 92-го года уже 29 лет. Хорошо, где вы должны сделать паспорт? В каком районе? Фалеште. Фалеште, вы там родились. Да, вы должны да. пойти в примарию. Вам примария должна выдать справку, что вы на самом деле, они утверждают, что вы на самом деле родились в Фалеште, село какое там? Пырлица, да. Вот, я обращаюсь официально к примарию села Пырлица Фалештского района. Дайте этому человеку, как вас зовут? Вася. Василий. Рымба Василий Васильевич. У минус 60 января. Есть домовые книги. Есть архив, что он там родился. Есть мультифункционал, где тоже перешло все с архива старого в новый. Значит, дайте ему справку, утверждение о том, что он именно с Пырлицы, и пусть он идет на мультифункционал, шесплаты фаши ажитация. Дечь, примария, если вы сможете помочь, я вам в ее сердце даю. Насчет паспорта я вам помогу, допустим, заплачу, когда надо будет. Сердце за паспорт, можно? Дечь, там нужны вафли, ну, птец фаши. Да. Бультин дендектатик, ну, овец, ниш сертификат динаштери. Да, а за вас по нам не сертификат, не шмитки. Энты, дела примарии, треса воды, конфермари. Дупликат. Дупликат Димитрика. Пац на скута кола, шифрюн ксерок. Саула архива. Ну ясно. У Ашеля, ведущий числа, Лазакс. Бюро пашапарти, Латинка. Ла мультифункционал, ла бюро пашапарти. А кола треса крес черни, каса воды, копия. De adeverință din Aștere. Asta în care parte, domnule? Poate adeverință din Aștere și cu așa e la primărie. Vă duceți la multifuncționali și dați cerere ca să vă facă bătenii dictate. Am înțeles, domnule. Numai dacă ați rămâie de achitat, cât costă bultenul acum? 200 lei, 120. Poate vine? Eu am căzut putoai să nădim în România, de tot telefonul s-a întrerupt, cum s-a spune că a treilea oară, de acum nu ne răspundeai. Nu știu ce ne-a răspuns acolo. Cu foaie și ei vă duceți vă luați la multifuncțional. Erai singur? Făceam interviu, eram singur, da. Просто чай трепуте а после министерства и апой вы дучите на мультифункционал за факт паспорта.
La Илья и ну хорошо, а чем мне добраться до Полежи, если мне никто не помогает? La Ministerul Justiției am fost și era pauză de masă. Când ați fac, puteți vă apioși aici, dar nu am ea să-i dau și... Dar cu cine? Nu, deci universitetul e pasport. Ești o crasnă. Îi spun Litvinenca, în primul rând... Sovietski pasport nu e băl. E băienii bălet. În 92-ul gădu, уже 29 лет. Stai, stai, stai. Nu, de ce? Dar cum, nu? El a spus că nu are niciun document. Da, o a avut? O a avut, dar nu are importanță. Au trecut 30 de ani. El s-a schimbat la față, s-a împătrânit. El a mutat și stadia. Cum vrei? Și numai localitate și e unde s-a născut. De ce am zis? Turlița Pălești. Stabilirea faptului... La mine neamuri de ce dați acolo? Eu vreau din tine cu tine să mă spătăiesc. Numai eu și unul la părinți, cel mai mare din tăzi. Dar cum nu mă cunoști pe mine? Mă cunosc, dar am uitat tineretul acolo. Dă-i microfonul, dă-i, Vili, ia vorbești la microfon, mai bine să te auzăm. Hai, spune, nu, în cazul acesta, deci, dacă domnul nu are niciun document, au trecut 30 de ani, când el spune că le-a pierdut 30 de ani în urmă. El s-a schimbat. Care primar acum e în satul unde el s-a născut? Nu contează. Oricine ar fi, te duci la primărie? Te duci la primărie și primăria trebuie să-i lămurească. Că el trebuie să-și stabilească identitatea. Cu martor. Cu martor, sau da. Dar asta se face numai prin proces de judecată. Oh. Da. Și primarul poate să-i spui, da, eu te cunosc, da, eu știu că tu te-ai născut. Dar eu nu pot să stabilesc, eu nu pot să eliberez document că tu te-ai născut. Eu pot să vin în judecată să confirm asta. Dar tu trebuie să te adresezi la instanța de judecată, este procedura de stabilire a faptului juridic. Adică că el anume s-a născut în sat cutare, are numele cutare și ea cutare și așa mai departe. Și în baza hotărârii judecătoriești, primarul sau organele respective poate să elibereze documentele necesare. Dacă ați de judecată lui, trebuie un avocat scrie pentru el ceva. Nu, este avocatul poporului. Da, este nu, acela de stat. Nu, sunt o organizație care apără dreptul cetățenilor. Este avocatul poporului. Este, la urmă, omul și noi putem aici să-i scriem lui cererea. Cât de cât, dar el lasă să-i spună că eu n-am înțeles în principiu unde s-a născut, când la Pârlița, la Pârlița, nu e atât de acolo. Înseamnă că instanța de judecată trebuie să fie, să fie dar acum unde trăie, unde locuiesc? Eu am locuit raionul Hântieri, satul Șiuleni. Pârlița și Răgoi. Fălești, judecătoria Fălești, atât noi scriem. Noi putem să-i facem cerere de stabilire faptului juridic. Și atunci... Mama mea, când m-au lepădat, eu nu știu... Omul nu a avut un blat 30 de ani, unde un blat, nu a avut niciun interes. Am avut ceva și a adus aminte că trebuie să-și stabilească identitatea. Vrea să meargă la vot. Nu, da. Cum în principiu poți să-l iei pe omul ăsta în serios? Iată. Și cum poți să-i acozi ajutor? Chiar cu grijă, cu grijă, că nu toți sunt responsabili ca Maxim. Păi corect, iată, părintele numai și-o... Da, eu vreau să spun că exact. Oamenii ar trebui... Părintele umblat pe unde naiba așa, cum s-o trezit ca... Nu, dar poate umblat în fiecare săptămână la instituție și-l futboleu și nu s-a întâmplat așa. Și nu s-a găsit în țară. Oleg, cât cazuri de aici ai întâlnit? Dar cum? 4 refuzuri are, verbale. Și el știe că trebuie să se adreseze în scris. Eu am întâlnit în viața mea zeci de cazuri de acestea. Eu m-am săturat, știi, deci iată am ajutat fără, la ce, am scris 12 plângeri, fără niciun ban să iau, fără niciun ban n-am la gând. Noi toți nu luăm niciun ban. La 7 am primit refuzuri, 5 au fost acceptate. Dintre care vă două și astăzi se află 10 ani de zile pe rolul CEDO.
Și, dar de obicei, iată că dacă mă, domn, ne angajăm să-l ajutăm, el peste 2-3 săptămâni, peste 2-3 luni să dispară. Mai mult ca precis. Dar ce dispare? Nu, bine, iată, noi ne apucăm. Cum se dispare dacă îi întreb documentul, mă mâncă documentele pe mine? Păi, pe documentele mă tale să-i primești. Da, dar eu nu mă prinești, i-am spus, îmi dă iniți, că el a zis că a dat-o cu foc. Dar eu nu mă prinești, eu cel mai mare din iată, dar cum tata nu te primești, nu mă prinești că la șef de 3 de ani. Nu, da, n-ai unde trăiești. Dar cum nu trăiești? Nu trăiești, da. Cu atât, auzi? Auzi, Oleg, cu atât mai mult că domnul, dacă mai are și părinți, care e problema de a stabili identitatea? Asta e un proces de judecată de un an de zile. Ce sună și la Nicurent? Nimic și urmă e poliția când sună eu nu sunt. Frașe Nicurent, spuneți, m-am născut. Dacă mă tale te duceai la un avocat, eu cred că de-am problema mă tale de multe ori rezolvată și nu te costa aproape de nimic. Dacă, de exemplu, dumneata veneai un an, doi în urmă aici, pe aleia asta, când era, nu, de acum problema era rezolvată. Da, nu, da, eu zic, lasă, iată dumneavoastră, eu vă propun duminică, eu n-am acum stilou, eu duminica viitoare vă scriu cerere de chemare în judecată, aici e pe loc, față de toți, iată, lasă filmez. Eu înțeleg, domnule, eu înțeleg care e. Dar eu vreau să văd dacă mă tai să vii duminica viitoare. Vin, domnule, și dacă, cum? Poftim, eu zic, iată, să-mi iau stilou, o să iau codul de procedură civilă și să scriu aici cerere să vadă lumea, așa, să o filmăm. Poți să mai am o întrebare? Și nu veniți atunci la Republica Moldova și toți care au avut de la Uniunea Sovietică, toți care au avut de la Uniunea Sovietică, pașapoarte roșii, s-au transferat în arhivă la mult funcțional, este acolo codul acela. Ori noi. Păi nu, codul trebuie să-l primești, DNP-ul acela trebuie să-l primești, că dacă nu-l ai, pe cele sovietice 90 nu le aveai, e prin 97 nu știu când deci, mai DNP-ul. Sunt persoane ca el iată, și nu-i niște informații despre cele roșii în iată, domnul spune că a fost reținut de poliție. Cine? Domnul spune. Dar lui nu-i pune amendă. Ia stai, Iulia. Problema constă că poliția în cazul ăsta nu...